Păi, oameni buni, să-mi explice și mie, vă rog frumos, cineva expresia asta. N-am chef de muncă. Cum adică chef? Dar eu credeam că mergem la muncă pentru salariu, oameni buni, nu pentru atmosferă. Păi dacă așteptam eu să am chef să merg la muncă, dar mă angajam odată la 3 ani. Serios vă zic. Și aud pe unii zic, nu m-am simțit motivat. Fratele meu, pe mine mă motivează chiria, facturile, soldul la BT, faptul că BT-ul nu acceptă plata rății în îmbrățișări și energie pozitivă și foamea, mai ales foamea. Stai să vezi și tu cum e când îți plânge stomacul. Hai să vezi ce chef ai să ai apoi de muncă. Aoleu, știi pe ea? Eu nu mă trezesc pentru mai puțin de 5.000 de lei. Aoleu, fratele meu, eu mă trezesc și la alarmă falsă, pe cuvânt vă zic. Sau, știți pe ea cu nu mă simt pregătit să muncesc. Fratele meu, nici eu nu sunt pregătită să mă duc la supermarket și să văd cât costă untul, dar tot mă duc. Sau, mai sunt aia care zic, dar eu muncesc doar dacă mă respectă patronul. Fratele meu, pe mine nici alarma nu mă respectă, dar tot mă trezesc. Auzi la el, n-am chef să muncesc. Nici eu n-am chef să plătesc chiria. Dar serios să zic, proprietarul are chef să-mi ceară în fiecare lună. Și ce pot să fac eu dacă așa face? Ce pot să fac eu? Așa că mergeți la muncă, oameni buni, nu mai așteptați vă vină cheful, da? Vă rog eu frumos, că dacă era ca munca să fie în funcție de chef, păi da, lunea, România era în revizie, da? Nimeni nu muncește din chef sau cu chef, da? Eu, de exemplu, muncesc din cauza că mă tem să n-ajung să le spun porumbeilor, să-i întreb dacă cumva le-au mai rămas ceva covrigi, da? Mergeți la muncă, cheful vine muncind.